Lumine, pentru cei care nu o cunosc, este o platformă braziliană de streaming, producătoare de conținut audiovizual, dedicată publicului catolic, una dintre cele mai mari din America Latină în acest sector. Da? Iar sediul este în Porto Alegre. Asta știam deja pentru că tocmai a spus aici. Și a fost fondată în 2019. Noi suntem în 2026, deci are deja 7 ani de activitate. Uite, Isadora, spune-ne nu doar despre munca ta, ci și despre activitatea Lumine. Unde se află Lumine, nu-i așa? Pentru că tocmai am vorbit cu o scriitoare care lucrează cu cărți, cu cuvântul scris, iar voi sunteți prezenți pe multe platforme, nu-i așa? Așadar, prezintă-te și spune-ne câteva cuvinte despre activitatea Lumine, te rog. Eu sunt coordonatora de comunicare la Lumine. Luna viitoare Lumine va împlini 7 ani, așa că este o lună plină de promoții, multă bucurie și multă sărbătoare. Iar Lumine lucrează pe 3 direcții. Așadar, avem în studioul de producție, astăzi avem peste 70 de producții originale realizate de noi, avem producții naționale și internaționale. Avem și ramura de streaming, unde aducem filme, desene animate, seriale cu valori catolice în casele familiilor braziliene. Și mai avem și O Caminho, o ramură de divertisment care ține mult de munca mea, unde pentru YouTube, pentru rețelele sociale, pentru blog, aducem diverse povești, spunem diverse povești, încercăm să oferim divertisment cu valori catolice. Și cum este? Pentru cine nu cunoaște acest domeniu, René de aici este un om digital, nu? René este multimedia, este om digital, eu sunt om analogic, nu? Dar pentru cei care înțeleg mesajul religios ca pe ceva serios, când spui divertisment, la ce te referi? Asta provoacă vreo reacție de genul, stai puțin, amestecăm două lucruri diferite? Nu? Sau dimpotrivă, acest lucru este deja foarte bine primit de oameni. Este foarte bine primit, avem producții mari care arată că publicului îi place și noi vorbim despre orice, nu există subiect interzis pentru catolici. Putem vorbi despre orice din perspectiva noastră, de exemplu, am povestit deja mai multe povești pe rețelele noastre de socializare. Chiar acum puțin timp, Otacilia și Juliana erau cu voi, iar noi, la începutul anului, am făcut un interviu cu ei pentru blogul nostru. Am postat conținut despre Maria Eduarda pe rețelele noastre de socializare. Și am înregistrat un mini-documentar care va fi lansat încă anul acesta. Deci este divertisment în sensul că spunem aceste povești și multe altele. Pe canalul nostru de YouTube avem mai multe emisiuni care vorbesc despre cultura pop, despre religie, despre catolicism. Așadar, sunt diverse subiecte cuprinse în tot ceea ce spunem. Voiam să spun că Lumine, este Netflix-ul catolic, doar că este mult mai mult de atât, nu? Pentru că nu este doar streaming. Mai sunt și experiențele, este și YouTube-ul. Organizați și evenimente în persoană. Și în ceea ce privește tehnologia aplicației, oamenii pot cu ușurință să se aboneze la Lumine și vor urmări pe televizorul lor, pe telefonul lor. Este simplu. Cu siguranță. În ceea ce privește evenimentele, suntem din ce în ce mai prezenți la evenimentele care au loc în Brazilia. La Expo Catolică de aici avem standul pentru următoarea noastră lansare a Extraordinaria Vida de Carla Cuț. Noi am fost singura casă de producție care a avut acces la nașterea lui Carlo, așadar avem imagini și interviuri foarte exclusive. Ați filmat cu mama lui? Am filmat cu mama lui, am filmat cu îngrijitorul lui, am fost la școala unde învăța, am intrat în casa lui la Milano. La Milano a fost documentarul este incredibil. Chiar recent am avut o premieră și sala era plină, oamenii au ieșit plângând, au ieșit emoționați. Deci este foarte frumos, Adevărat, este o secțiune de cinema aici, oameni buni? Mulți oameni nu știu, dar este adevărat, există o sală de cinema cu public și tot ce trebuie. Chiar acum Lumine prezintă un alt film original, Estado de Grasa, O Caminho de Marcelo Câmara. Iar mâine vom difuza Dia da Cruz, care este un documentar pe care l-am lansat la începutul anului și care spune povestea lui Tibi și de Camargos. L-am lansat în martie și mâine îl vom proiecta aici, în cinematograful de la Expo Catolica. Cred că una dintre marile lipsuri ale cinematografiei braziliene este că nu prezintă realitatea oamenilor. Se concentrează foarte mult pe teme legate de favelă, de relații, iar voi vreți să prezentați vieți extraordinare, nu-i așa? Vieți braziliene. Iar sfințenia braziliană este foarte frumoasă, această muncă voastră. Ce feedback ați primit de la abonați, de la oamenii care urmăresc Lume? E special pentru că cele mai recente feedback-uri pe care le am sunt cele pe care tocmai le-am primit. După proiecția filmului Viața Extraordinară a Carlei Cutes, este un film care încă nu a fost lansat. Am organizat câteva proiecții exclusive la PHL la începutul lunii și acum încă una la Expo Catolica.
Așadar, foarte puține persoane au văzut filmul până acum, iar feedback-ul pe care l-am primit de la toate a fost foarte bun. Și la fel și pentru multe alte producții. Recente lansat Estado de Graça, o caminho de Marcelo Câmara, care a fost un tânăr procuror din Santa Catarina, care a murit cu faimă de sfințenie. Și de asemenea, reacția publicului este foarte bună. Și ei ne caută ca să le spunem poveștile. Și asta este cel mai frumos. Noi spunem povești în producțiile originale. Noi spunem povești pe YouTube, spunem povești pe rețelele sociale. Și oamenii ne caută aducând noi relatări, spunând povestește această poveste, povestește acea poveste. Deci este foarte frumos pentru că ei ne aduc idei, iar noi apoi putem produce și le putem oferi conținut. Eu, care îmi dedic viața să fac cunoscută viața Părintelui Pio. Cei care nu-l cunosc pe Părintele Pio spun așa, uneori mă întreabă, cine este Părintele Pio? Cum pot să încep să-i cunosc viața? Și eu mereu spun, uită-te la film Părintele Pio, Sfântul din Pietrelcina care este pe lumine. Ca să arăt, uită-te la film. Eu nu stau să explic nimic. Nu, uită-te la film. Nu dai spoiler. Nu, uită-te la film și apoi el va face restul. După aceea persoana merge la carte, apoi merge pe Instagram, apoi merge pe YouTube. Dar cum poate fi determinată puterea unui film în viața unei persoane, de exemplu Rafa, care a murit în sfințenie? Fiul unui procuror brazilian s-a convertit uitându-se la filmul A Força da Amizade, care cred că este și pe platformă. Ai mărturie despre asta? Despre persoane care ajung pe platforma de streaming, uneori nici nu sunt atât de legate de credință și din cauza acelui film încep să-și aprofundeze credința, adolescentele. primim foarte multe lucruri pe rețelele sociale. Dintre aceste lansări mai recente, pot să-ți povestesc despre mai multe. De exemplu, Diada Cruz. Oamenii deja cunoșteau povestea, ideii, deja cunoșteau povestea lui Tiba și chiar și așa am primit multe mărturii. Estado de Graça a fost și ea un alt exemplu pentru care am primit mărturii. Chiar acum puțin timp vorbeam cu o femeie, pentru că după proiecție am avut o discuție cu câțiva influenceri și o femeie a venit la noi spunând: wow, am fost atinsă de viața voastră, care sunteți mai tineri decât mine și care spuneți povestea unui sfânt tânăr. Deci asta este foarte special, este foarte frumos pentru noi. Dar când vine vorba de a spune povești, comunicarea în Brazilia are evident multe povești. Comunicarea în Brazilia are evident multe bariere. Multe provocări, dintre care distanțele, nu-i așa? Vorbeam despre asta ieri de altfel. René, nu-i așa? Este un bărbat care a străbătut toată Brazilia. Tu ești dovada vie, pleci din centru-vest și mergi spre sud din cauza muncii tale. Iar să produci conținut, să cauți sfințenia oamenilor, să spui povești, cere să traversezi țara, nu-i așa? Să iei drumul, la propriu să iei drumul. Te întreb, plecați vreodată din Porto Alegre cu o idee, iar apoi ideea aceea își schimbă cursul când începeți să vorbiți cu oamenii? Vorbeam aici despre documentare, despre a repovesti povești și a descoperi... Stai puțin. Deci vrei să spui că povestea nu era chiar așa. Deci asta vi se întâmplă și vouă, tot timpul. Avem un exemplu care este seria Brasil de Todos os Santos. Am lansat primul sezon în 2024. Este o serie regizată împreună cu Juliano Casare. Așadar, am străbătut inițial regiunea Sud-Este, spunând povești de sfințenie. Acolo am prezentat povestea lui Guido, am mers la Canção Nova, la Aparecida, am adus câteva povești. Iar acum, în ultima lună, am mers în regiunea de sud, am fost atât în Rio Grande do Sul, în interiorul statului Rio Grande do Sul, cât și în Santa Catarina, pentru a spune alte povești de sfințenie din sudul Braziliei. Așadar, al doilea sezon din Brasil de Todos os Santos, tot cu Juliano Casare, care urmează să fie lansat anul viitor. Ea este un exemplu despre cum începem un proiect într-un fel și pe parcurs poate ajungem să descoperim alte povești și ajungem să ne aprofundăm în aceste povești. Am urmărit aceste ultime înregistrări și este foarte frumos să fii martoră și să descoperi, de fapt, povești fascinante ale unor persoane care, dacă nu ne-am povestit noi, poate nu ar deveni niciodată cunoscute. Și văd că munca luminei este foarte importantă pentru că putem contribui la procesele de canonizare. Marcelino este pentru mine un mare exemplu în acest sens. Sunt foarte devotată lui Marcelino. Astăzi el este slujitor al lui Dumnezeu, este în acest proces și știm că prezentarea documentarului va face ca mai multe persoane să-l cunoască. Și asta este valabil pentru atâtea alte povești pe care le spunem pe rețelele sociale, pe platformă și în producțiile noastre originale. Faceți o selecție specială în ceea ce privește copiii? De exemplu, părinții pot lăsa telecomanda pe lumine că vor găsi ceva potrivit pentru ei. Foarte mult. Pentru copii avem un abonament dedicat doar familiilor. Astăzi avem control parental, așa că părintele poate seta timpul în care copilul are acces la ecrane, iar această limită rămâne stabilită acolo
Și pe lângă asta, avem și o întreagă selecție, nu-i așa? Așadar, avem propriile noastre producții originale pentru copii. Noi spunem povești. Săptămâna trecută am filmat producția noastră originală de Crăciun pentru copii, care va fi lansată de Crăciun, A Cidade Amarela, și aducem și desene animate din afara Braziliei care spun povești potrivite pentru copii. Asta nu este valabil doar pentru copii, desigur că aici vorbesc despre kids, pentru că există o grijă foarte mare din partea părinților legat de ceea ce urmăresc copiii lor, iar părinții pe Lumine pot fi siguri că dacă pornesc Lumine Kids, ei pot lăsa copiii acolo, pentru că va fi conținut de încredere, va fi conținut care le oferă liniștea și siguranța de a-și lăsa copiii acolo. Iar în ceea ce privește segmentele platformei, ai filme, ai seriale, ai conferințe, poți să explici pentru... Mulțumesc! Cursuri de formare, avem documentare, avem seriale, avem desene animate, avem chiar și filme. Este o platformă foarte completă, astăzi avem peste 900 de ore de conținut pe platformă, deci pentru toate gusturile există conținut, ce minunat! Și este un lucru de care sunt curios, chiar dacă sunt jurnalist și lucrez în mass media de puțin timp, par destul de tânăr așa, Dar când ești într-o companie de producție de conținut care lucrează cu multe formate, pe multe platforme, trebuie să te gândești la aceste formate, nu-i așa? de la a fi orizontal sau vertical până la durată, limbaj. Deci persoana care se dedică să urmărească un documentar de 2 ore are un anumit nivel de concentrare, pe care persoana care vede aceeași informație pe rețelele sociale nu o are neapărat. Și există și această discuție generațională. Eu nu am răbdare, nu-mi place și așa mai departe. Deci când ești de la ședința de redacție, nu-i așa? Ideea de a face ceva, un documentar, un serial, deja pleacă cu această idee că stai puțin, trebuie să facem asta. Într-un fel aici, în alt fel acolo și în moduri la care nici nu ne așteptăm că vor apărea. Pe parcurs? Comunicarea merge în toate direcțiile. Pot să dau exemplul Duda, povestea Dudei, care inițial, ca să vedem acceptarea publicului, am spus povestea pe blog. Am făcut un interviu cu părinții ei pe blog. A fost frumos, am promovat pe rețelele sociale și am făcut o colaborare inclusiv cu profilul vostru de atunci. Iar acea postare a avut un succes uriaș. În acea săptămână am luat legătura cu Otacidi și am spus: vrem să filmăm, putem veni în Minas să vă filmăm, să spunem povestea Dudei. Am mers acolo, am documentat totul și acum în acest semestru va fi lansat. Așa că după aceea, când va veni momentul să lansăm documentarul, acest lucru revine pe rețelele sociale, revine pe YouTube, revine pe blog, ca să putem vorbi din nou despre acest subiect în toată comunicarea noastră. Deci, aveți aceste documentare despre sfinți, cum ar fi Carlos, candidați la sfințenie, cum ar fi Maria Eduarda, și cum este pentru tine, de exemplu. Este în zona posibilului, nu-i așa? Apoi timpul va spune. De exemplu, sunteți în casa Mariei Eduarda, vedeți acolo patul ei. Și cum este această experiență pentru voi? Cred că este cel mai frumos cadou pe care l-aș putea primi lucrând. Sunt recunoscătoare în fiecare zi că pot să-mi unesc credința cu munca mea. Și mă emoționez pentru că este foarte special să pot lucra cu asta în fiecare zi și să pot spune atâtea povești și nu doar povești despre sfinți. Pot chiar să vă dau un mic spoiler, pentru că acum suntem în preproducția primului nostru lungmetraj de ficțiune, unde noi, o chamado depois do terceiro dia, unde vom spune o poveste ficțională, dar originală, Lumine. Deci nu ne concentrăm doar pe poveștile sfinților sau pe poveștile candidaților la sfințenie, ci investim și în alte direcții. În acest al doilea semestru vom lansa primul serial de comedie de la Lumine, o direcție complet nouă unde vom povesti întâmplări din parohie, lucruri care se întâmplă într-o parohie, mai reale. Sau inspirate din ele. Povești inspirate din fapte reale sub formă de scenete și oamenii vor putea poate să se regăsească acolo în lucruri care se întâmplă într-o parohie în fiecare zi și uneori în agitația de zi cu zi pur și simplu nu observăm, doar lăsăm să treacă. Așadar, Lumine povestește toate acestea, mult dincolo de poveștile despre sfinți, desigur asta este foarte important pentru catolici, nu-i așa, să aibă pe cineva care să inspire, dar aducem și multe alte perspective. Vom avea un documentar care a fost filmat cu părintele Duarte, Lara, acolo în Portugalia, care este despre exorcism, va fi de asemenea o producție originală, Lumine, despre un subiect despre care nu se vorbește atât de des, nu are atâta priză, iar noi vrem să aducem asta, exact, vrem să aducem asta. Săptămâna trecută a fost numit, nu-i așa, un nou preot exorcist aici în Sao Paulo, deci asta este important, o să vorbim despre asta atunci. Dar tu ai fost în Portugalia? Nu am fost atunci, nu am reușit. Dar documentarul e gata, e în producție, nu? Documentarul a fost deja filmat și acum este în proces de montaj, ca să-l lansăm, o să fie un succes. Am găsit genială povestea cu sketch-ul de umor, cred că asta lipsește, e un gol.
Wow, fantastic! Cunosc Lumine de mult timp, sunt abonat, aplicația e pe televizorul meu și filmul cu Părintele Pio e acolo de mult timp. Și mulțumesc lui Mateus Baso, fondatorul Lumine, pentru că a crezut în operele catolice. Pentru că filmul cu Părintele Pio e peste tot, piratat, nu-i așa? Dar original, la cea mai bună calitate, eu îl găsesc doar pe Lumine. Sau îți cumperi DVD-ul, tu care ești tânără, știi ce e un DVD? Știu. E chestia aia rotundă. Exact. Da. O minciună. Și atunci, el îmi lăsa mie să mă uit la un film în weekend, el lua pentru el, pentru mama mea, iar eu puteam să aleg altul. Dacă ea spune că știe ce este un VHS, încheiem conversația asta acum. Știu ce este, dar eu deja nu am mai auzit. Dar eu am folosit... Eu am și eu, frate, și derulam înapoi, ca să returnăm la videotecă, nu? Acum am o curiozitate, am chiar și o părere despre asta, pentru că sunt jurnalist de mult timp. Nu știu dacă René are părerea lui, dar aș vrea să întreb din perspectiva voastră, a celor care lucrați acolo. Când ai vorbit despre ficțiune, mi-a atras atenția. Este mai ușor sau mai greu să faci ficțiune? Chiar dacă este bazată pe o poveste sau pe povești reale. Am spus deja, știu, pentru că am încercat să fac asta, dar vreau să aud de la voi. Asta e ceva despre care ai putea vorbi ore întregi cu regizorul nostru, Gustavo Leite. Este un regizor senzațional. El este cel din spatele tuturor producțiilor noastre originale și el conduce acest proiect. Tot ficțional, nu-i așa? Eu? Ei bine, eu am o părere din exterior, pentru că, fiind coordonatoare de comunicare, noi ne ocupăm mai mult de partea de post-producție. După ce conținutul este gata, îl primim și îl comunicăm. Îmi imaginez că este mai ușor să comunici ceva real. Va fi o provocare, dar este o provocare pe care o îmbrățișăm, pe care o trăim, pentru a o putea promova mai târziu. Acest lungmetraj ficțional pe care Lumine îl va produce, intitulat După a treia zi, dar eu cred că este mai ușor să comunici ceva real, pentru că avem pe ce să ne bazăm și reușim să aducem oamenii înăuntrul acestui lucru, pornind de la această conexiune cu alte persoane. Iar pentru 2026, pe la jumătatea anului, mai sunt încă multe noutăți pentru acest an. Luiza, mai este acest serial de comedie despre care v-am vorbit. Este și mini-documentarul despre viața Mariei Eduarda cu care ați vorbit. Acest mini. Documentarul acesta cât timp durează? Are 15 minute, este un documentar care va avea între 15 și 20 de minute în medie, va fi distribuit gratuit pe YouTube pentru toată lumea, apoi fac mini-documentarul. După aceea intenționați să faceți unul mai mare, să fie studiat? Cum este asta? Asta depinde foarte mult de implicarea publicului, de a înțelege cât de mult le-a plăcut, au vrut și își doresc să aibă mai mult conținut, nu-i așa? Este un barometru. Nu-i așa? Da, exact. Așa că am lansat un alt mini-documentar anul acesta, care este Coroada pe la Fe. Am dus-o pe Miss Brazilia, Maria Gabriela Lacerda, acolo la Aparecida. Ea a predat coroana și eșarfa și apoi am dus-o acolo. Am urmărit această predare. Deci toate acestea țin de interesul publicului. Iar aceste mini-documentare sunt interesante pentru că ține foarte mult de partea de marketing a profesiei mele, adică de comunicare. Pentru că lucrăm împreună cu echipa de producții originale ca să putem distribui aceste conținuturi pe rețelele sociale, pe YouTube, gratuit pentru toată lumea. Așa este, Isadora Ricardo, coordonatoarea de comunicare, coordonatoarea. Ea e cea care conduce, știm asta, este coordonatoarea de comunicare de la Lumine. Ne-a vizitat aici în acest live, mulțumim mult pentru vizită, felicitări pentru muncă și spor la treabă. Nu e așa? Gândindu-ne la 2026, că mai e încă jumătate de an, apoi 2027 și mai departe, mulțumesc mult! Vă mulțumesc mult pentru oportunitate, a fost minunat să vorbesc cu voi. A fost minunat să vorbesc și cu tine!